Salut, eu sunt Paul Mateș și aici, pe acest canal, încercăm să aflăm tot adevărul despre droguri. Daria, cândva păcălită de multe minciuni în legătură cu drogurile, astăzi o persoană liberă. Bună, Daria, poți să ne spui povestea ta? Sigur, am 21 de ani, sunt din Oradea și m-am luptat cu o dependență de 4 ani de droguri. Am consumat iarbă, cristal, pastile cu ecstasy, de toate mai puțin heroină. Ce pot să spun este că provin dintr-o familie foarte bună, în care părinții mei mi-au oferit o educație foarte, foarte bună. Mereu m-au învățat să respect lumea din jurul meu și să fiu ascultătoare, atât față de ei cât și față de persoanele pe care le aveam în jurul meu. Sunt o fire sportivă, deoarece de la o vârstă destul de mică am crescut în lumea sportului. Sportul în care am excelat cel mai mult a fost handballul, am făcut 7 ani de handball. Am ajuns chiar și la lotul național, însă lucrurile acestea s-au sfârșit la vârsta de 16 ani, când am suferit o accidentare. Prima țigară am fumat-o la vârsta de 13 ani din pură curiozitate, mi-a captat atenția și a urmat o dependență de 8 ani de țigări. Iar despre primul joint a spune că l-am fumat la vârsta de 16 ani. Eram într-un context cu mai multe fete unde toată lumea se simțea bine, toată lumea consuma, iar eu până atunci pot să zic că am rezistat tentației timp de 2 ani de zile, deoarece mă învârteam în cercuri de genul, însă atunci am spus da pentru prima dată în urma unei certe cu mama mea, în care m-a chemat acasă la ora 10, lucrurile astea se întâmplau destul de des și sincer consideram că merit și eu să stau la partiul respectiv. Ce pot să spun este că nu mi-a plăcut deloc, deoarece mi-a dat o stare de agitație, eram foarte confuză de ce se întâmplă în jurul meu și pot să zic că am avut o frică să spun persoanelor de acolo că mie nu-mi place acel joint, deoarece credeam că se va râde de mine. În adolescență toți trecem prin presiunea grupului și eu am trecut și e de înțeles, e o perioadă de descoperire a lumii și a identității, dar un lucru pe care îl învățăm din povestea Dariei este că lipsa unei informări corecte despre droguri și de asemenea despre consecințele drogurilor te pot face vulnerabil și poți ceda presiunii de a fi perceput altfel. Hai să vedem ce se întâmplă când nu știi tot adevărul despre droguri. Nu s-a instalat atunci dependența de droguri, însă la vârsta de 17 ani am încercat pentru a doua oară. De data asta eram într-un context mai favorabil, deoarece eram la un party cu muzică electronică, a venit un prieten, mi-a prezentat o pastilă cu ecstasy și mi-a prezentat-o ca fiind remediul atât a problemelor de acasă, cât și o adrenalină de care aveam nevoie sau un motiv care îmi va da energia necesară ca să mă distrez și eu cum o făceau ei. Pot să zic că pastila aceea chiar mi-a prezentat un interes foarte mare, deoarece după s-a instalat o dependență de 4 ani de zile. La început pot să zic că consumam săptămânal, nu zilnic, deoarece stând acasă cu familia mea nu puteam să consum zilnic, însă treptat am ajuns să am nevoie de drog tot mai mult, deoarece la vârsta de 18 ani am ales și să plec de acasă, pentru că părinții mei, chiar dacă mi oferau tot ceea ce aveam nevoie, atât material cât și emoțional, mereu îmi cereau socoteală pentru banii pe care mi-i ofereau și tocmai de asta nu mi-a fost favorabil lucrul acesta pentru a continua să consum de acasă. În momentul în care am plecat de acasă la vârsta de 18 ani, am fost nevoită să mă înhăitez cu niște anturaje nepotrivite, cu traficanții care mi-au întreținut consumul de la vârsta de 17 ani până la 18, deoarece ei îmi spuneau că poate să-mi dea pe datorie și la un moment dat ne vom înțelege noi când vei crește mai mare, o să pot să mă revanșez față de ei. Sinceră să fiu, nu înțelegeam manipularea pe care ei mi-au oferit-o, însă în momentul în care am plecat de acasă știam că am nevoie de o sursă de venit și am nevoie să continui să-mi ofer ceea ce minimul pe care îl primeam și acasă și mai mult decât atât aveam nevoie și de o sursă de venit pentru a consuma. Acești traficanți mi-au vândut oferta de a face trafic, am acceptat lucrul acesta, am ajuns și eu să vând droguri persoanelor din jurul meu, am ajuns să manipulez foarte multă lume și pot să zic că dintr-un copil care își dorea doar să vadă lumea din jurul ei bine, fericită și să ajut mereu cu tot ceea ce puteam, am ajuns să calc în picioare fiecare suflet din jurul meu și mai mult decât atât am ajuns chiar să nu mai țin cont de familia mea, nu mai țineam cont de cum se simte mama mea, tatăl meu, pentru că ei nu mai știau nimic despre mine. Atât ei cât și sora mea erau într-o disperare, deoarece de când am plecat de acasă eu eram foarte agresivă, atât verbal cât și fizic, și ei aflau lucrurile astea.
Vezi tu, o minciună pe care ți-o vând drogurile este iluzia libertății. Ce contează ce zice familia, eu știu mai bine. Și nu spun că Daria nu știa deja anumite lucruri despre cum merge viața. Dar la cum arătau deja consecințele alegerilor ei, sigur nu știa ce notă de plată pot aduce drogurile. În momentul în care făceam trafic, pot să zic că eram înconjurată de foarte multe persoane. Însă ce nu înțelegeam eu era că persoanele respective nu-mi doreau niciuna binele, aveau un interes mereu în urma mea și fiind în lumea aceasta a drogurilor, pot să zic că mi era foarte ușor să cred că persoanele respective vor fi lângă mine mereu. Nu puteam să înțeleg de cât îmi vor afecta drogurile viața, pentru că, sinceră să fiu, prima dată când am primit atât jointul cât și pastila cu ecstasy, nimeni nu mi-a spus că eu voi ajunge să-mi pierd familia, voi ajunge să-mi pierd prietenii din jurul meu și voi ajunge să mă pierd pe mine, pentru că ajunsesem într-un punct în care nu mai știam cine sunt, nu mai știam care este rolul meu pe acest pământ, ba chiar mai mult, tot ceea ce vreau să fac era să vând droguri, să stau cu persoane care consumă și să ofer lumei de lângă mine drogul pe care eu îl aveam. Mai devreme sau mai târziu, consumul de droguri te duce către pierderea identității. Începi să culegi primele consecințe negative, se schimbă anturajul, apar în peisaj primele victime. Daria a ajuns să se transforme într-o persoană pe care nu și-ar fi imaginat-o când a început consumul. După un an jumate în care am făcut trafic de droguri, a urmat și o urmărire penală, anunțată fiind și având o frică foarte mare în mine, m-am reîntors acasă. Însă după ce m-am reîntors acasă, după o săptămână, am fost asaltați de jandarmi. A fost pentru prima dată când l-am văzut pe tatăl meu foarte dezamăgit de mine și lucrul acesta pot să zic că m-a conștientizat pentru prima dată că sunt o dependentă, pentru că până atunci, dacă cineva îmi spunea că sunt o dependentă, pur și simplu eram în stare să vin cu foarte multe argumente că nu sunt dependentă. Eu aveam iluzia că eu controlez drogurile, nu că ele mă controlează pe mine. Chiar dacă mi-am pierdut familia și chiar dacă mi-am pierdut toți prietenii de lângă mine, în primii 2 ani pot să zic că eram în punctul în care eram îndrăgostită de drog. Eram îndrăgostită de efectele pe care mi le dădeau, eram îndrăgostită de starea pe care o aveam, deoarece nu știam ce va urma după. Nu știam cât mă va costa această stare de bine și nu știam câte voi pierde în urma consumului. Și cum spuneam, în momentul de față am și o condamnare de 1 an și 6 luni cu suspendare. Sincer să fiu, am ajuns să fiu catalogată ca și o traficantă și mai mult decât atât ca și o tâlhăritoare, deoarece ajunsesem în punctul în care tâlhăream persoane pe stradă și pur și simplu călcam în picioare fiecare suflet din jurul meu. În momentul în care am fost prinsă, pot să zic că am început și să revorbesc cu ai mei, deoarece tot cu intenția de a manipula ca ei să mă scoată din problemele în care eram. Nu știam cum să le cer ajutorul, deoarece în mine s-a instalat o dorință de a mă lăsa, însă dorința nu era la fel de mare cum era starea de bine pe care drogurile mi-o provocau încă. Toată lumea care consumă droguri are iluzia că de fapt n-am nicio problemă, nu sunt dependent. Știi, nu trebuie să tremuri sau să ai dureri în corp ca să fii dependent. Deja simplu fapt că tu te gândești tot timpul la următorul consum, la următoarea petrecere unde ai putea consuma, deja te afli pe o pantă foarte periculoasă. Această negare te adâncește tot și tot mai mult în consum. Daria a făcut un pas extraordinar în reabilitarea ei. A început să afle puțin din adevărul despre droguri, adică pasul de a-și da seama că ai nevoie de schimbare, că ai nevoie să te oprești. După ce mi-am rezolvat problemele pe care le-am avut cu dosarul, am ales să plec iarăși de acasă și ai mei erau disperați. Erau disperați deoarece ei au încercat să mă ducă la psihiatrie, au încercat să mă interneze chiar și la un centru în Cluj. Însă ce nu înțelegeau ei era că eu în sinea mea alergam după un gol. Alergam să-mi umplu un gol din lăuntru meu. Și de fiecare dată încercam să mi-l umplu cu droguri, cu țigări, poate chiar cu alcool și mai mult decât atât eram și dependentă de aparate. Dacă stau să mă gândesc, din copilul care era sportiv, ajunsesem să nu mai am pe nimeni în jurul meu, ajunsesem să cred că nu mai sunt bună de nimic și nu mai vedeam nicio speranță. Prima sămânță de speranță a fost plantată în inima mea când am ascultat mărturia unei fete de la Teen Challenge. Și a fost prima persoană pe care am auzit-o că este posibil să te lași de droguri, că mai există viață după droguri. Chestia asta m-a încurajat foarte mult. Tocmai de asta, după 6 luni după ce am ascultat mărturia, am luat decizia de a intra în centrul Teen Challenge. Sincer să fiu, a fost o decizie foarte grea, pentru că
Deși îți dorești, dependența care strigă în tine este mai mare decât dorința, pentru că dacă n-aș fi avut familia care să mă susțină și care să mă culeagă de fiecare dată după străzile unde ajungeam și din anturajele rele în care eram, eu nu eram determinată pentru această schimbare. Însă îi mulțumesc lui Dumnezeu că am avut o familie care mereu m-a susținut, mereu a avut încredere în mine, chiar dacă eu, sinceră să fiu, credeam câteodată că ei nu sunt lângă mine, că ei prin ceea ce fac mă îndepărtează de ei mai mult. Însă acum sunt în programul Teen Challenge, am 5 luni de când sunt în program. Pot să zic că e cea mai bună alegere pe care am făcut-o în viața mea, deoarece în aceste 5 luni am început să mă cunosc mai mult decât am făcut-o în cei 21 de ani pe care i-am și sunt foarte mulțumitoare pentru că încep să-mi restaurez relația cu familia mea și mai mult decât atât, relația noastră este mult mai bună decât era înainte. Dacă ai început deja consumul de droguri, vorbește cu cineva, iar dacă ai nevoie de ajutor, cere-l. Și nu trebuie să aștepți să ajungi ca să te năpădească toate problemele și să intri în situații similare Dariei. Dă-ți seama că nu poți să deții controlul, că te-ai înșelat cu privire la ideile tale despre droguri. Ai în fața ta un tânăr sau o tânără care a încercat drogurile și zice că e fain. Nu a ajuns pe străzi, în familia lui este ok, nu i-a fost niciodată rău, a avut numai experiențe bune. Ce mesaj ai să-i dai unei astfel de persoane? Un lucru pe care eu mi l-aș fi dorit să-l aud și nu l-am auzit a fost să-mi fie prezentată situația în care te pot aduce drogurile. Chiar dacă acum îți dă o satisfacție și îți dă o stare de bine, la un moment dat vor ajunge să-ți ia tot ceea ce ai. Și spun asta din propria experiență, spun asta că dai dovadă de putere și de maturitate în momentul în care ceri ajutorul și în momentul în care nu te limitezi doar la plăcerea de moment. Ok, dar o să zică tânărul ăsta, da, n-ai avut tu control. Tu ai fost mai slabă. Crezi că poți controla drogurile? Nu. Poți să controlezi drogurile doar în momentul în care alegi să iei jointul, să-l aprinzi, l-ai controlat că l-ai aprins, dar mai departe el te controlează pe tine, el îți dă starea pe care ți-o dă, el îți fură tot ceea ce ai. Chiar cred că drogurile nu pot fi controlate. Deși sunt o minciună foarte frumos împachetate, pentru că la început chiar ai impresia că le controlezi, chiar ai impresia că ești foarte puternic și poți să le duci tu, poți să te limitezi la un consum săptămânal, însă controlul pe care tu crezi că l-ai, controlul tot la ele ajung. Ce ai face dacă ai dat timpul înapoi la momentul când ai fost prima dată pusă în fața alegerii de a încerca să te droghezi pentru prima dată? Dacă aș avea cunoștințele pe care le am acum, aș spune clar nu acelui primului joint pe care l-am luat, că până la urmă de acolo s-a instalat în mine pura curiozitate de a ajunge în punctul în care să-mi placă ceea ce îmi dau drogurile, pentru că deși nu mi-a plăcut primul joint pe care l-am fumat, totuși nu înțelegeam de ce alte persoane, pura curiozitate să dau de o plăcere aparte, acolo s-a format. Și sinceră să fiu, n-aș mai face greșeala asta. Curiozitatea în general e bună, e superbă, dar dacă o combin cu drogurile, vedem că produce o bombă cu ceas. Tic-tac, tic-tac. Mai devreme sau mai târziu vine nota de plată. Nu te baza pe părerea pe care o ai despre droguri, pune-o la încercare, caută tot adevărul despre droguri. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește canalul, intră pe fărăbariere.ro și credem că acolo o să fie mult content pe care o să-l apreciezi. Ne vedem curând!